Asta nu e nevoie, că trebuie să descurcăm. Ei, Cristiana, nu bucătărie. Cristiana! Asta lăsăm aici. Da. Trebuie să descurcăm. Asta. Cristiana, uite la mama. Acolo. Baștanova, stai bine? Nu? De ce? Plimbă, plimbă, că nu stă bine. Sopuria. Aici am cine? Nu știu. Baștanova, stai bine? Nu stai bine. Bușește-o Cristiana cu capul de pământ. Dacă nu stai bine. Nu, Orșa. Orșa, mami. Da. De dracu, un tactul, firșea. Am acceptat mama de la Facebook. Ei. De ce? Eu strângeam și pe acolo, la meruță. Și? Ce este aceasta? Degeaba așa? Nu, nani, nani, na. Cine tai porcul? Care să ia toți? A dat pe ăla mai mare care l-a cumpărat.